Să jucăm Neața, Neața, mă, hai să jucăm Five Nights at Freddy. L-am lângă mine pe turtă și pe moartea. Moarte bracului stâng, pentru că moarte FNAF mi se pare un joc destul de șmecher. Știați că FNAF 1 este inspirat din realitate? Da, incidentul chiar s-a întâmplat, mai ales mușcătura din 87. Da. De-ai mușcat. Toată ai mușcat-o. Taci pe Știi că în prima noapte n-ai cum să pierzi. Foarte important să dai play audio. So we had to make sure everything worked and nothing catches on fire. When a place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, past you, and out the Hai să-l exit. căutăm pe Freddy. Yeah, you've officially become part of the attraction. You'll be starring as S-ar putea a prin venturi. security guard. So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show. It'll make it feel really authentic, I think. Now let me tell you about what's new. We found another set of drawings with knives and a foxy head, which we think could be authentic. Then again, it might just be another crappy cosplay. And we found a desk fan, very old school, metal though. You watch the fingers. Right now the place is basically just, you know, flashing lights and spooky props. I honestly thought we'd have more by now. If we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a fuzzy suit. Ar fi șmecher ca acum să apară Freddy. Totuși ce nu se You know, like întâmplă. I said, we're trying Cred că to s-a track dus down apel the deja lead right now. și Am mai jucat Some Five guy who helped Nights. design one of the buildings said it was like an extra room that got boarded up or N-am cum să something pierd like that. noaptea So asta. we're gonna take a peek and see what we can find. We're gonna get comfortable with the new setup. You can check the security cameras over to your right. Keep looking at the left. Poți You observa can toggle between the hall cams and the vent cam. Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel. Stai You know, use this to reboot any systems that may go offline. In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit. Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire. That's the real risk. The most important thing you want to watch for. Bă, vă dau un punct. Nu stați prea mult în camera asta, că o să apară Cica. Și în camera asta și în asta de obicei. Prin venturi, nu știu dacă... Ok, keep an eye on things and we'll try to have something new for you tomorrow night. Bă, ăștia care se uită la canalul lui Vasi, cum e canalul tău, cum se cheamă canalul tău, au un mare noroc, fiindcă el e singurul gamer care face și jocuri pentru telefon sau pentru Android, în special, în română. Sunt mulți care fac în spaniolă, inclusiv Minecraft. Wow, s-a terminat. Și nu m-aș permite. Bă, vreau să până când ai să pierzi jocul. Hai chiar, vreau să rog ceva. Acum, când ai intrat, primul... Asta ce e? Ține apăsat, uite, ține apăsat, zic eu că... Dă-cât să fac eu, dă-cât să fac Nu, eu. mi-l fac eu, Hai că mai- aici este un truc, trebuie să ajungi la un tort. Acum, uite. Ia-li, și acum du-te înapoi, du-te înapoi. Dă-mi fac, știu eu. Du-te înapoi, până la intrare, du-te. Da. Ăsta e Mangle, bă. Da. Știi că Mangle și Fox sunt în cuplu? Da, până unde? Aici? Da, du-te, treci. Și acum ține apăsat încoace. Trebuie să schici aici. Trebuie să schici. Așa. A, trebuia să ajungi la tortul ăla. Da. Hai. Ta-da. Dar ce se întâmpla? Aici, dacă făceai minigame-ul cu Balloon Boy, acolo era drum mai lung și trebuia să iei tortul ăla. Dă-i mut! De ce? Că-i prea enervant. Așa, mersi. E enervantă vocelul ăla. Știu și de foarte. E acolo. O să apară. O să apară pe el. În noaptea a doua e puțin mai lung decât prima, are vreo 4 minute sau 5.
Prima cât a avut? 3. Să facem dacă acolo era doar Gravel. Da, pentru cei care nu știu, eu mă joc Minecraft și nu pot să filmez, pentru că mi-a luat o randă de telefon, fiindcă celălalt s-a schimbat. Bă, dai canalul meu, bă, vorbesc eu. E videoclipul meu și pui mei. Să-i anunțăm de ce nu postez și eu. Pentru că ai rab. Și pentru că am lag. Am special pentru că Da, nu Vasi. așa să când îți apare. am găsit diamanti negri după ce că acum nu mai pus nimic sus. Doamne, ce ceapă. Bă, era acolo? Era acolo sau mi se pare? Pe sub Jimmy Cole. S-ar putea să am o defecțiune. What the fuck? Ce pana mea e asta? Ce mă spune? Audio! Motherfucker! Oh my Am m-a speriat prea tare, dar... Nu te spera pe tare, decât cât sus pantalonii. Hai, va, ține că Bă, era aici! Era undeva ăla. What's up? Mamă, îți apare. Să-ți bagi ce creier în cap? Adică n-ai așa ceva, ai dreptate, n-ai, ai dreptate, n-ai așa ceva. Dăm reboot-al, că s-ar putea să fie ultimul. Bă, dar nu m-am mai speriat niciodată așa tare la Five Nights at Freddy. Bă, și-am jucat 1 și Bă, dar 2. hai să vezi că după la noaptea 7-a, da, că sunt 7 nopți. La noaptea 7-a o să-ți apară și marioneta, după aia. Cine? Marioneta. Și după aia știi cum o să trebuia să faci? O să trebuia să duci stânga-dreapta, stânga-dreapta, în timp ce ecranul se... În timp ce ecranul pâlpâi lumina. Da, sunt conștient de cum a sunat. Și nu sunt analfabet, doar că e greu limbile române și eu sunt spaniolă. Spaniol. Nici tot să nu fac femeie. Dar purtă... Băi, două, frate, ce greu mai repede. Ce greu mai trece timpul. Mai ai 2 ori. Ce ai, mă, da, e clar sunt deasupra unui lac. Bă, nu, bă. S-ar putea să fie prin venturi. Ce pe inventory. E ăla? Nu. Dar știi ce pare... Știi de ce trebuie să sparg S3-ul? Și de încerca să spargem selfie. Sorry. Băi, chiar ați bag aplicația. Mamă, dacă aș fi primul tău, Ani. Turtă s-o speriat. Să-ți pare la asta. Oh, și m-a speriat. Bă, ești nebun. Ai murit. Dar ce dracu? Mai tu mai spera pe turtă? Freddy m-a speriat pe mine. Hai, bă, sper că v-ați plictisit. Ne-am terminat. Am găsit spawnul de zombie. Pa, băieți. Stai, încă nu opri.